Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre semnele abuzului. Am făcut diferențierea între narcisicul activ, care este manifest, îl putem identifica ușor pentru că vrem, nu vrem, ne deranjează și ne scoate ochii, și narcisicul pasiv, care este mult mai discret. Ambii au aceleași caracteristici, diferențiază însă foarte mult modalitatea de manifestare. De foarte multe ori am auzit persoane spunând nu este narcisic sau nu este narcisică pentru că nu vorbește toată ziua despre cine este și nu își imaginează că este extraordinar și dimpotrivă chiar nu prea se iubește pe sine. Narcisicul pasiv folosește această imagine a stimei de sine scăzute cu rol de victimizare. Respectiv, toată lumea îmi face rău, nimeni nu mă vede cât de bun sunt, nimeni nu știe ce extraordinar pot fi, nimeni nu știe că eu puteam să fac toate lucrurile alea, doar că le-a făcut celălalt înaintea mea și una peste alta a fost ideea mea și mi-a furat-o. Victimizarea, inconsolarea, orice ea spune, orice ați încercat să explicați, orice ați încercat să faceți ca să îi schimbați starea și să obțineți o stare emoțională mai bună, să obțineți o perspectivă optimistă a viitorului. În perioada de cucerire sunt acceptate pentru câteva momente, câteva ore, poate câteva zile, dar după aia revine la pesimism. După perioada de love bombing, de cucerire, nu se mai întâmplă acest lucru, ci dimpotrivă. Tu spui că n-are nimic, că X mi-a furat ideea și uite, a făcut o căruță de bani pe asta. Adică tu ții cu X, adică o să-mi faci și tu la fel, voi toți sunteți la fel. Creează senzația unicității, grandiozității. Deși e greu să identificăm sau să ne imaginăm că cineva care spune mi-a furat ideea și a făcut o grămadă de bani pe ideea mea, este grandiozitate. Dar dacă stăm bine să ne gândim, totuși, asta înseamnă că această persoană i-a anulat creditele muncii celuilalt care a câștigat o grămadă de bani, că se gândește că banii i-ar aparține, se simte nedreptățit pentru ceva ce nu este nedreptățit pentru că practic n-a muncit pentru asta și n-a făcut asta și în același timp crede că îi se cuvine. Îi se cuvine tot ce are altcineva. Iată că avem toată descrierea grandiozității narcisicului. De asemenea, sunt acele persoane care spun eu am foarte multe cursuri, eu am foarte multe calificări. Tot ce spui tu, eu le-am făcut deja. Tot ce idee îți vine ție, eu le-am gândit deja. Sunt ale mele, eu le știam. Nu știu cum de abia te-ai prins și tu de ele. Este iarăși superioritate, minimalizarea celuilalt, am putea spune chiar denigrare, până la a sublinia unicitatea și grandiozitatea. De asemenea, avem reproșurile vechi, adică acum 15 ani, când erai la începuturile relației cu mine sau când nici nu mă cunoșteai, ai ieșit cu nu știu cine. Păi, dar tu te-ai simțit atrasă de ăla care nu valorează doi bani? Păi mă jignești. Adică tot ce sunteți dumneavoastră, tot ce vă place, tot ce vă
motivează sau vă creează ca unicitate este anulată, pentru că este o jignire la adresa lui. Mai avem eterna negativitate. Orice ați spune, principalul răspuns sau primul răspuns este nu. Orice idee ați avea. Nu e bună, nu se potrivește. Orice propunere ați avea are 7000 de argumente că n-ar trebui făcută și că e o idee foarte proastă. De asemenea, mai este și atitudinea de respingere, de zeflemea, în care cum ai putut să te gândești la asta? Cum a putut măcar să-ți treacă prin cap așa o prostie? Uneori, rareori, mai revine asupra evaluării situației, dar va fi de acord cu asta doar dacă a fost ideea lui. Doar dacă sunteți dispusă să spuneți, da, ideea ta este extraordinară, ideea ta mă salvează. Doar dacă îi recunoașteți superioritatea, unicitatea, îl validați și vă erijați într-un rol de inferioritate, neputință, minimalizare a tuturor capacităților dumneavoastră. Nu aveți dreptul să aveți idei, nu aveți dreptul să aveți păreri sau dacă aveți păreri pe care nu vi le cere, că nu cere, dacă aveți aceste păreri fără să vi le ceară, bineînțeles că intențiile dumneavoastră sunt rele și malefice, vreți să vă bateți joc de el, să îl păcăliți, să îl faceți de bani sau să-l upiliți în fața celorlalți. De asemenea, este foarte prezentă paranoia. Te-ai vorbit cu ceilalți împotriva mea. Aveam încredere în tine, dar mai dezamăgit cumplit. Dacă nu ai răspuns la telefon, asta înseamnă că tu sigur erai cu altcineva. Sau dacă nu-mi spui ce ai făcut în detaliu și pe unde ai fost și eu nu pot să verific ce ai făcut, înseamnă că tu conspirai și complotai împotriva mea. Asta e dovada. Nu poți să negi. De asemenea, indiferent de cât de tare se supără, niciodată nu se manifestă la adevărata amploare pe care o are supărarea, dar supărarea sa se manifestă de obicei prin tratamentul tăcerii, izolare, respingere, pedepsire cu ignorarea, și cu pedepsele. Întotdeauna există pedepse, doar că pedepsele sunt subtile, sunt tacite, refuză sexul, refuză discuțiile, refuză colaborarea, refuză, de exemplu, dacă vă doriți să mergeți undeva, spune că da și când trebuie să mergeți acolo se răzgândește și vă spune ceva de genul, dar de ce vrei tu să mergi acolo? Preferi să petreci timpul cu ei în loc să stai cu mine? Ei sunt mai importanți pentru tine decât mine? Ei sunt mai importanți pentru tine decât relația noastră? Nu mă iubești destul? Nici n-am știut asta? Eu am crezut în tine. Este exact dinamica narcisismului absolut. Da? Unicitatea, respingerea celorlalți, devalidarea celorlalți ca obiecte și manipularea victimei ca să valideze unicitatea și izolarea victimei și respingerea oricărei tentative de bucurie a victimei. Narcisicul pasiv, la fel ca narcisicul activ, nu suportă ca persoana să fie veselă, fericită, mulțumită, să-și facă plăcerile. Ca atare va identifica la început care sunt plăcerile și ulterior va folosi șantajul ca să nu
se mai întâmple acele plăceri. Și dacă se insistă pe asta, va ocupa timpul acela cu activități care se învârt în jurul lui, care îl valorizează pe el. Orice, numai ca victima să nu aibă plăcere, orice, numai ca victima să nu aibă persoane, resurse. Orice. Orice tactică mai puțin directă, mai puțin clară, mai puțin cu adevăratul său scop. Dar există. Sexul la narcisicul pasiv există doar ca să-și confirme relația. Adică, dacă vede că partenera sa se simte bine, îi cere să facă sex ca să-și confirme că ea se simte bine în relație cu el. Dacă partenera are prietene, e trebuie să facă mai întâi sex cu el și după aia să meargă să se întâlnească cu prietenele, ca să își valideze superioritatea. Dacă vrea să-și reconfirme dacă partenera îl mai iubește pentru că, neexistând capacitatea de empatie, nu simte și ca atare nu-și dă seama că partenera îl iubește, trebuie să confirme prin sex. Atenție! Sex, nu a face dragoste, nu intimitate emoțională, fizică, sexuală, nu împărtășire emoțională, nu seducție, nu jocuri de tatonare de seducție pentru creșterea interesului, nu. Este doar prestare de sex. Pentru confirmare, doar să știe că e acolo, doar să știe că deține controlul în continuare. Pentru că, nefiind activ, dinamic și fiind pasiv, preferă izolarea și preferă să fie lăsat în pace. Nu-i place să vină partenera la el și să-i spună ce gândește, ce vrea, ce speră, ce-și dorește, ce planuri mai are. Este scriitor. Ca atare, când partenera se învață să nu mai facă lucruri de genul acesta, trebuie să îi reconfirme prin sex că relația lor este încă funcțională. E mult spus funcțională, dar partenera încă este interesată de el, încă este acolo, încă nu-l abandonează. Negativitatea rămâne și se transferă doar într-o perspectivă unică. Lucru care îl face de asemenea și inconsolabil. Adică, dacă îi se pare că a fost nedreptățit de către cineva, este singura variantă a adevărului posibilă. Nu există o altă variantă. Ca atare, ascultă ce îi se spune, dar nu poartă dezbateri, nu acceptă alte idei. Aduce argumente pentru a-și convinge victima să adere la ideile sale, dar nu sunt argumente care să demonstreze sentimentul de nedreptate, adică să justifice îndreptățirea sentimentului de nedreptate. Nu, ci pur și simplu sunt menite argumentele să convingă victima de victimizarea sa. Avem multe jocuri de cuvinte aici pentru că subtilitatea este foarte mare și este un artist. De asemenea, avem gelozia. Gelozia este raportată la orice. Gelozia este raportată și la părinții victimei. Le acordă prea multă autoritate, prea mult îi bagă în seamă, prea mult stă după fundul lor și le face toate poftele. Avem gelozia față de prieteni. Preferi să petreci mai mult timp cu ei decât cu mine. Ei sunt mai interesanți pentru tine decât mine, decât eu. Avem gelozia la locul de muncă. Ție ți se acordă mai multă atenție decât mine, tu ai colegi mai buni decât ai mei, tu ai un șef mai permisiv decât al meu, tu poți să faci mai multe decât mine, tu nu muncești, tu te duci degeaba la muncă. Și mai avem gelozia pe proprii copii. Având în vedere că narcisicul este, din punct de vedere emoțional, un copil pentru toată viața lui,
și rămân un copil pentru toată viața lui, în momentul în care partenera sau victima își dorește un copil, intră o confuzie. Pe de o parte, își dorește să procreeze și să aibă alți mini-eu care să-i valideze supremația și statutul în societate. Pe de altă parte, nu dorește copii pentru că are teama de a nu fi substituit. În momentul în care copiii apar, este neimplicat emoțional, aparența este doar față de exterior, că da, are copii, da, sunt frumoși și deștepți ca el. Nu contează că nu pune niciodată mâna să schimbe, să-i spele, să-i hrănească sau să se joace cu ei. Iar ulterior, când aceștia cresc și partenera este preocupată de ei, sentimentul este că a fost abandonat în favoarea unui alt copil. Și aici va exista persecuția. De aceea veți regăsi în foarte multe familii acei tați sau mame care atunci când copiilor au realizări nu știu sau nu pot să facă altceva decât remarci acide ca să le strice bucuria copiilor. Pentru că este vorba despre gelozie. Nu avem o invidie vis-a-vis de ce ar avea copilul, că ei de ce nu au avut. Nu, este pur și simplu gelozia faptului că altcineva le ia locul. N-ar trebui neglijată forța acestei gelozii pentru că merge până la persecuție pentru anulare, pentru că copilul este mic și atunci este o pradă sigură, iar dominarea și statutul superiorității este asigurat. Pe de altă parte, este exact esența în care femeia trebuie să renunțe, femeia victimă parteneră trebuie să renunțe la copiii ei pentru el. Să plaseze copiii la bunici, la after school sau mai știu eu pe unde, doar ca să aibă timp să petreacă cu el, sau trebuie să înțarce de vreme. Copilul de la început trebuie să doarmă în pătuțul lui, copilul de la început trebuie să fie ignorat când plânge ca să nu se învețe alintat, copilul de la început trebuie să primească mese numai când decide tatăl și copilul va fi tratat ca un adult plin de responsabilități, care nu are voie să fie copil, pentru că intră în concurență. De multe ori, relațiile cu narcisicii pasivi durează pe ani de zile, pentru că în permanență partenera victimă se gândește că nu e așa de grav abuzul. Da, el este negativist, este pesimist, este dificil, dar nu e chiar așa de rău. Nu o bate, nu o înjură, este doar el mai dificil și atâta. Da, am învățat cum să se descurce cu el și lucrurile merg, că nicio căsnicie nu e roz. Aș avea foarte multe de comentat aici, pentru că abuzul rămâne abuz. Indiferent că te orbește, că te lovește sau pur și simplu te face să crezi în ceea ce nu e adevărat, adică să te facă să nu te bucuri de realizările tale, să te facă să te simți vinovată pentru că ai primit o promovare la muncă sau pentru că ai un salariu mai mare, să te facă să te simți vinovată pentru că îți iubești copiii și pentru că vrei să petreci timp cu ei, să te facă să te simți vinovată pentru că vrei să fii fericită. Asta este abuz, iar pe termen lung ajungi să renunți tu la acestea pentru relație, adică pentru ca el să rămână cu tine. Ce sens mai are o relație dacă nu putem fi fericiți în ea? Pentru ce ne asociem cu oameni în viața noastră
ca să avem motive să fim nefericiți? Nici o relație nu este roz? De acord, nu este doar roz, însă este obligatoriu ca ea să fie funcțională. Și faptul că nu ne părăsim unul pe celălalt nu înseamnă că este funcțională. Funcțională este când ambii se dezvoltă. Dacă unul nu vrea să se dezvolte, este problema lui, dar celălalt trebuie să se dezvolte dacă relația este funcțională. Nu ne întâlnim în perechi și nu facem relații doar ca să bifăm relația, doar ca să știm că există cineva în viața noastră, că e acolo, rău cu rău, dar mai rău fără rău. Nu este așa. Asta este calea sigură spre abuz. Și știm cu toții că abuzul nu duce nicăieri bun. Duce la somatizare, duce la îmbolnăvire, duce la boli psihice, duce la moarte și infertilitate. Pentru ce să plătim prețul acesta? Când este atât de simplu. Totdeauna este alegerea fiecăruia ce decide pentru viața sa. Doar că ideea în sine este să știe ce alege. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.